Am revenit, doamnelor și domnilor, cu o informație de ultimă oră. Incident extrem de grav la Constanța. Un lift în care se aflau numai puțin de 4 persoane a căzut în gol de la parter la subsolul unui imobil. Colega mea, Alexandra Ghețea, este în direct și ne spune ce s-a întâmplat acolo. Alexandra, bună ziua! Bună ziua! Incidentul a avut loc acum aproximativ o oră. Atunci s-a dat alarma. Este vorba despre 4 persoane care s-ar fi aflat în lift în acel moment. Erau la parterul blocului atunci când liftul a căzut în gol până la subsol. Nu se știe exact care a fost cauza. A fost declanșată o anchetă. În minutele imediat următoare au ajuns la fața locului reprezentanți ai ISU Dobrogea cu o auto specială, dar și o echipă de prim ajutor. Din fericire, nimeni nu a fost rănit în acest incident. Bineînțeles, cei 4 oameni aflați în lift în momentul respectiv s-au speriat. Unii au suferit un mic atac de panică, dar nu au necesitat transportul la spital. Acum se vor face cercetări în continuare pentru a se stabili cu exactitate care a fost cauza pentru care acest lift a căzut, având în vedere că a fost o distanță mică. De această dată, nimeni nu a pățit nimic, dar trebuie avut în vedere faptul că s-ar fi putut întâmpla o adevărată tragedie. Alexandra,